Stimați călători, următoarea oprire este Sighișoara. The yellow one, right? Io l'ho già fatto.
later in the weekend, I think we eat so much gelato to last us for a year. Or we can do the same. Noi tot pe unde cobor cu mașina. Așa. Y te cambian los problemas, los tipos, mi hija además de tomar además prácticas por lo que fuera. Igual, yo estoy seguro. Con lo cual yo lo tengo claro. Mi hijo es profesor. Pero eso sí que cuesta. Hombre, igual sí te vas para... Igual sí te vas para...
Să vine să o vadă și să știe cu ea, să vadă cu bani și... Da, da, da. Ce-i Da, bușit, da. da? Nu, nu uita tu. Nu, lasă, le auzi, bine? Așa, așa.